a donde sea que yo esté. Tu corazón alcanzaré y una sonrisa en tu mirada. Bună ziua, dragi moșuri! Cred că mă cunoașteți. Eu sunt Moș Crăciun. Vă aduc în fiecare iarnă de Crăciun cadouri și jucării. În noaptea de Crăciun, tuturor copiilor cu minți le aduc jucăriile pe care ei și le-au dorit. Mulți dintre voi mi-ați trimis o scrisoare în care ați cerut tot ceea ce vă doriți. Spiridușii mei au citit toate scrisorile și au pregătit deja cadourile pentru copiii care au fost cu minți și ascultători, celor care au luat note mari la școală. Astăzi mă adresez în special copiilor care învață bine și sunt și la școala de teatru și comunicare. Am vorbit deja cu doamna Mariana și mi-a spus că toți meritați să primiți cadouri anul acesta. Pentru toți cei care nu au fost suficient de cuminți, le voi aduce anul viitor și lor, cu condiția să învețe mai bine și să-și asculte părinții. Vreau să vă spun câte ceva fiecăruia dintre voi. Dragă Ștefania, am primit scrisoarea ta în care îmi cereai o tabletă și un ghiozdanel. Anul acesta ți îndeplinesc dorințele, însă aș vrea să nu te mai ceri cu frățiorul tău Alexandru. Te îmbrățișez cu drag și îți urez sărbători fericite ție și familiei tale.